Autoritățile locale au organizat la Monumentul Eroilor de la Bălan o ceremonie dedicată Zilei Naționale a României. Evenimentul a început cu onorul militar dat prefectului județului Călăraș Marian Stoica, urmat de un ceremonial religios. Depunerea coroanelor de flori a încheiat manifestările dedicate Zilei Naționale a României. Pentru veniet, pentru drept, pentru onor înainte prezentat, gardă pe loc, repaus! Doamnelor și domnilor, bine ați venit la ceremonialul legii de Ziua Națională a României. În continuare se va intona imnul de stat al României. Gardă, drept! Pentru noi înainte prezentați, arm! Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclea. Ca Ta este împărăția și puterea și slava al Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Amiluiește. Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Dumnezeul îndurărilor și a toată milostivirea, a cărui milă este nemăsurată și iubire de oameni adânc de ajunsă, la Ta slavă căzând cu frică și cu cutremur ca niște romi nevrednici, cu umilință aducem acum mulțumire bunătății Tale pentru binefacerile care au fost asupra poporului român, prin iubirea Lui, primarea Lui, unire într-o singură țară românească și creștină. Și ca pe Domnul, Stăpânul și Binefăcătorul Te slăbim, Îți cântăm și Te lăudăm. Și iarăși căzând înaintea Ta, mulțumim rugând cu umilință nemăsurată și nespusă a Ta milostivire, ca precum ai binevoit a primi atunci și rugăciune robilor Tăi și cu milostivire ai întrenicit alice împlini cererile, ca și de acum înainte, îndrăgindu-ne, a sporind dreapta credință, în dragostea cea către Tine și către aproapele, și în toate faptele cele bune și a dobândi ale Tale binefaceri, împreună cu toți credincioșii Tăi, mântuiește-ne de toată reaua întâmplare, dăruindu-ne pace și liniște. Dăruiește, Doamne, drept dregătorilor noștri, Duhul înțelepciunii și ai iubirii de oameni, care întărește popoarele și le înalță. Înnoiește în inimile judecătorilor Duhul cel drept, care luminează și învață tot adevărul. Revarsă în păstorii, sufletești ai poporului Tău Duhul lepădării de sine, pe care L-ai dat Sfinților Tăi ucenici și apostoli, când I-ai trimis în lume la propovăduire. Insuflă ostașilor noștri vitejia cea sfântă, izvorâtă din dragostea cea către Dumnezeu, către aproapele și către țară. Iar pe noi, pe toți, întărnicește-ne să sporim în faptele cele bune care fac pe oameni după chipul și asemănarea Ta. Omenește-i, Doamne, pe făuritorii Marii Uniri, pe toți eroii, ostașii și luptătorii români, din toate timpurile și din toate locurile, care s-au jertfit pe câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori,
pentru apărarea patriei și a credinței ortodoxe strămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea și demnitatea poporului român. Auzi-ne, Doamne, precum ai auzit cu milă și rugăciunile părinților noștri când chemau ei ajutorul și îndurările tale asupra lor și asupra țării acestia în care se preamărește numele Tău. Și ne învrednicește pe toți, ca totdeauna cu mulțumire să-ți aducem cele prea bune, să grăim și să scântăm ție și celui fără de început al Tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău, Duh. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În continuare, dau cuvântul domnului prefect al județului Călărași, general de brigadă în rezervă, domnul Marian Stoica, pentru a transmite mesajul prim-ministrului Românului. Vă rog. Mesajul premierului Ludovic Orban cu prilejul Zilei Naționale a României în 1 decembrie. Ziua Națională a României, chiar dacă o sărbătorim atipic anul acesta, din cauza restricțiilor impuse de pandemie, rămâne la fel de importantă pentru noi, prin rolul pe care Marea Unire de la 1 decembrie 1918 l-a avut pentru desăvârșirea statului național. Au trecut 102 ani de atunci, timp în care au fost și perioade de grea încercare pe care românii le-au depășit uniți în atingerea unor idealuri sau depășirea unor situații de criză. Astăzi, când ne vedem nevoiți din cauza pandemiei să marcăm Ziua Națională fără parade, defilări și alte evenimente intrate în tradiție, este un prilej să respectăm, poate mai mult decât am făcut un an trecut, asupra exemplelor de unitate din istoria noastră. Ne emoționează semnificația acestei zile în care sunt adunate toate sacrificiile românilor pentru afirmarea națională și stăluința unui popor de a deveni o națiune de sine stătătoare independentă, adunând în toate teritoriile românești în interiorul acelorași granițe. Să privim însă acest context ca pe un nou moment crucial al destinului nostru pe care îl putem depăși cu bine dând dovadă de coeziune și maturitate socială. Doar prin eforturile noastre unite pentru putem salva vieți și învinge virusul, doar prin convergența tuturor energiilor din societate putem reveni cât mai curând la normalitate pentru ca apoi să deschidem o nouă cale către modernizarea României. La mulți ani, România! La mulți ani, dragi români, iar următoarea zi națională a României să ne găsească pe toți cu bine și să o sărbătorim din nou așa cum se cuvine. Semnează Ludovic Orban, prim-ministru al României.
Doamnelor și domnilor, ceremonialul prelegii de Ziua Națională a României a luat sfârșit. Vă mulțumim pentru participare, vă dorim multă sănătate și toate cele bune. La mulți ani, România!